Bun găsit tuturor celor care aveți soarele, ascendentul și luna în Taur. Să vedem. Pentru voi, în mod dedicat, această lună sub energia Vărsătorului va fi despre carieră, profesie, renumele vostru, despre activitatea voastră profesională, despre chemarea sufletului vostru aici pe pământ, dar și despre organizații guvernamentale sau autoritatea din viața voastră. Fie că voi sunteți o autoritate pentru cineva, fie că voi sunteți în postura în care aveți pe cineva care deține autoritatea într-o oarecare măsură în viața voastră. Veți avea tranzite învărsător prin casa a 10-a, după cum urmează, unde deja se regăsește Pluto, care am spus că este puterea, este moartea și renașterea, regenerarea, este linia noastră de destin într-o oarecare măsură și este și acea forță nebănuită din noi de a ne pune la locul potrivit, să fim omul potrivit la locul potrivit. Este și manipulare, este și obsesie, Pluto dizolvă cam tot și ne dă ceea ce ne trebuie cu adevărat. Vărsătorul este arhetipul libertății. Vărsătorul este cel care ne ajută să descoperim adevărul și libera expresie, autenticitatea din noi înșine, să descoperim cine suntem noi cu adevărat. Este acea sclipire din noi, este revelația unicității noastre și conștientizarea că suntem parte din ceva mai înalt. Rând pe rând în această lună, Mercur, Marte și Venus îl vor întâlni pe Pluto, după cum urmează. În primă fază, Mercur. Pe 5 februarie face o conjuncție cu Pluto aici, în zona carierei și a profesiei voastre. Acest aspect vorbește despre comunicare, despre opinii, despre idei noi, despre modalități prin care voi acum puteți găsi niște soluții care să vă scoată dintr-un impas. Vă vin idei noi despre cum să vă transformați profesia, cariera. Poate unii dintre voi vreți ceva în plus, vreți altceva și acum începe să purtați discuții în această direcție. Atenție că aceste discuții pot fi și de natură duplicitară, să spunem, vă puteți regăsi în bârfe sau în jocuri pentru putere pe care să le faceți voi sau altcineva și este indicat să le înlăturați, să vă eliberați de aceste atașamente, pentru că ceea ce începe acum poate fi de durată și poate fi de foarte bun augur pentru voi dacă conștientizați că aveți și voi dreptul să vorbiți, să vă exprimați liber. Vărsătorul vorbește despre libertate și egalitate, despre altruism și nonconformism. S-ar putea să vă supere autoritatea din viața voastră sau voi să fie ajuns într-o poziție de autoritate care vă stresează și să vreți altceva, să vreți să vă eliberați. În această lună, de asemenea, puteți avea acces la niște informații care înainte v-au fost tăinuite și să fiți implicați într-un joc din acesta de putere din care să nu știți cum să ieșiți. Sclipirea de geniu și intuiția voastră vă va ajuta pas cu pas în această lună să ieșiți din orice provocare ați putea avea. Mai apoi Marte, planeta acțiunii, cea care ne dă curaj, îl întâlnește pe Pluto și Marte înseamnă forța din noi, curajul, determinarea, voința, puterea, dar și modul prin care noi supraviețuim, forța de a supraviețui. Îl întâlnește pe Pluto. Pluto este o octavă superioară a planetei Marte și această energie este destul de puternică, poate duce către fanatism. Este o nevoie de a supraviețui și în acest context cu Mercur deja aici să îmi fac loc, să dau din coate, să fac absolut tot ceea ce este posibil pentru a supraviețui, pentru a-mi asigura un loc de muncă sau să aplic niște metode mai puțin ortodoxe în cariera mea, în profesia mea, prin care să mă asigur că am un câștig de cauză. Dacă nu voi, atunci să fiți atenți la ceilalți care s-ar putea să vă facă pe voi victime în acest context, să nu vă treziți în vreun joc al cuiva sau este momentul potrivit, unic, să spunem așa, din acest an în care aveți cum să înfruntați o autoritate, cum să scăpați de un compromis, cum să eliminați din viața voastră ceva ce nu vă mai servește, o formă tradițională, să mergeți pe cont propriu, să vă descurcați prin diverse căi și forme la care înainte nu vă gândeați. Apoi Venus, planeta iubirii, zeița banilor și a frumuseții.
a diplomației, guvernatoarea relațiilor, îl întâlnește aici pe Pluto. Venus și Pluto pot aduce transformări radicale, ne pot înfrumuseța viața, ne pot aduce oameni în viața noastră magnetic, care să nu ne reziste, să avem o forță foarte mare asupra oamenilor din jurul nostru pentru a obține lucrurile pe care le dorim. Pe de altă parte, Venus cu Pluto aici poate aduce și o dorință de a avea foarte mulți bani, o frică de a nu rămâne fără bani. Poate aduce pentru unii dintre voi și pensionarea sau poate aduce o obsesie pentru bani. În egală măsură poate aduce și legături amoroase la locul de muncă, să fie așa un joc din acesta foarte erotic, foarte misterios cu cineva care să fie într-o poziție de autoritate. Să fiți cu băgare de seamă și la aceste aspecte pentru că există un potențial să se manifeste în viețile voastre. Nu este și neapărat valabil, evident. Pe de altă parte, Venus cu Pluto ne vorbește și despre obsesie, obsesia de a iubi sau despre eliberarea de un atașament, despre eliberarea de o convingere care mi-ar putea zgudui mie stima de sine. Sunteți perfect capabili să aveți o viață absolut frumoasă și trebuie să aveți mai mare încredere în voi. Este o zguduire la nivel de stimă de sine, să nu intrați în vreun conflict cu șeful, cu șefa care, nu știu, să dorească în această lume niște lucruri de la voi și voi să vă simțiți cumva incapabili să livrați conform așteptărilor. Aveți libertatea de a vă exprima, aveți libertatea de a spune ceea ce vă doriți, astfel încât să obțineți acel nivel de egalitate pe care ni-l oferă Vărsătorul. Mai departe de atât, vom avea și lună nouă în Vărsător în această lună, care spune noi intenții, noi direcții în cariera ta, care trebuie să aibă o formă unică și originală. Este capacitatea ta de a vedea altfel lucrurile, capacitatea ta de a face lucrurile într-o modalitate diferită față de cât ți se cere sau ai fost învățat până acum. Este sclipirea de geniu și această lună nouă va face o quadratură cu Uranus, iar Uranus este elementul de surpriză, să apară fel și fel de provocări în profesia voastră sau la locul vostru de muncă, dar care au ca sens și ca scop și ca menire evoluția voastră, capacitatea voastră de a supraviețui, de a trece peste, fără niciun fel de atașament, mai puternici, mai evoluați și mai stăpâni pe voi înșivă. Uranus fiind în Taur, iar Venus fiind aici în Vărsător, vă spune eliberează-te de atașamente și ieși puțin din zona de confort. Sau pot apărea situații care să vă scoată din zona de confort, dar pe care să le țineți în frâu, din care să supraviețuiți, să treceți cu bine peste, câștigători, evident. Mai departe, după 19, Soarele intră în Pești și pe 23 Mercur intră în Pești în casa voastră a 11-a. Un soare în Pești în casa a 11-a spune absolut totul este posibil. Arhetipul peștilor vorbește despre opțiuni nemărginite. Casa 11 este tărâmul viitorului, este casa lui Uranus, este casa Vărsătorului, este și casa lui Saturn în astrologia tradițională. Este acea zonă care ne vorbește despre cei mai buni prieteni, despre grupurile sociale din care fac parte, despre viitor și despre idealurile mele înalte în această viață. Iar soarele aici vine cu influență, cu vitalitate, vine cu putere, cu toată forța, toate pânzele sus pentru a vedea calea de a naviga în viitor, de a găsi o metodă foarte bună și foarte ușoară prin care voi să clădiți ceva acum, în urma poate crizelor apărute anterior în casa a 10-a. Fii fără teamă că poți ajunge acolo unde îți dorești și că poți trece peste. Absolut totul este la îndemâna ta și tu ești capabil să reușești în tot ceea ce ți-ai propune. Trebuie doar să ai încredere în tine și să nu te lași pradă depresiei sau pesimismului, pentru că peștii și despre asta ne pot vorbi. Este acea modalitate prin care noi acum să atingem cerul cu mâna dacă ne dorim. Peștii vorbesc despre absolut, despre credință, despre spiritualitate, despre inconștientul colectiv, mentalul colectiv, de unde pot descărca informații, îmi pot veni idei în această lună, unde eu să văd clar pașii pe care îi fac, eu prin modul meu de a fi, eu prin expresia mea unică. Iar Mercur aici vine cu un dar al clarviziunii, al anticipării. Poate veni și cu o ușoară urmă de confuzie. Mă simt pierdut, nu știu către ce mă îndrept.
Folosiți vibrația înaltă a planetei Mercur în Pești, care spune ești capabil de absolut orice, trebuie doar să-ți activezi darul ancestral, trebuie doar să privești cu încredere către viitor că poți reuși. Poți începe acum să vorbești cu cineva din familia ta de suflete, poți acum să te regăsești într-un grup de oameni foarte intuitivi, foarte empatici, care te vor ajuta necondiționat în tot ceea ce ai tu de făcut, în tot ceea ce tu îți propui de acum înainte. Și nu în ultimul rând vom avea parte de luna plină din Fecioară, pentru voi se va regăsi în casa a 5-a, iar arhetipul Fecioarei vorbește despre perfecționism, despre a face lucrurile foarte realist, cu atenția pe detaliu. Casa a 5-a este casa copiilor, este casa copilului interior, este casa pasiunii, a creativității, a bucuriei vieții, dar și a romanței, a iubirii și a riscului. Cu arhetipul Fecioară aici nu riscăm. Luna plină spune finalitate, concluzie sau reparăm acțiunile din ultimele 6 luni care au legătură cu copilul interior. Ce am făcut eu în urmă cu 6 luni poate m-a oprit din loc. Am vrut să fiu perfect pentru că în copilăria mea am fost certat, am fost criticat de către formatorii mei principali și nu am încredere în mine să pornesc ceva la drum foarte ușor. Îmi este destul de greu să fac aceste lucruri dacă nu lucrez metodic. Fecioara vorbește și despre puritate și despre o expresie foarte corectă a sinelui. În acest context puteți ajunge la o concluzie finală care poate are legătură cu copilul interior, cu vindecarea voastră acum în aceste momente sau cu ai voștri copii care ajung într-un punct maxim, într-un moment de apogeu, la un deznodământ în viețile lor. Tot aici mai putem vorbi și despre o relație de iubire care se încheie în forma actuală și trece într-o altă etapă. Iar aceasta poate fi de încheiere, să vă dați seama că cineva vă critică sau că nu este ceea ce vă doriți, sau poate treceți la un nivel și mai înalt de atât și ajungeți într-o relație foarte stabilă cu cineva. Totul este posibil, este o lună de mare impact, este o lună foarte puternică în care se schimbă planul la nivel de mental colectiv, dar și la nivel individual. Programul mentalului colectiv. Să vedem, pentru Taur, casa 5-a, uite, unde aveți luna plină din Fecioară. Și vorbește despre curaj, despre capacitatea de a face lucrurile, despre a fi văzuți, despre a fi importanți sau despre a vă da voi înși vă o importanță, despre a avea curaj să riscați ceva ce în mod normal nu ați risca. Dar într-o formă foarte calculată, este un risc calculat aici. Avem planeta Jupiter care se regăsește în Taur. Jupiter va sta de vorbă în această lună cu Saturn și Jupiter va dori să extindă ceea ce Saturn se chinuie acolo să țină în frâu. Vorbim despre cheltuieli care poate nu sunt justificate, vorbim despre a nu exagera cu nimic în această lună, pentru că ulterior s-ar putea să regretați, mai ales la nivel de cheltuieli. Avem o furtună, casa a 5-a, dar de data aceasta în Scorpion, putere. Este o energie electrică foarte puternică. Este o avertizare în cazul în care voi aveți vreo mică obsesie sau aveți vreo nevoie de a controla o anume situație, mai ales la nivel de relație de iubire sau în relația cu ai voștri copii sau cu voi înși vă, dacă sunteți foarte critici, foarte încăpățânați într-o anume direcție sau nu știți să vă adaptați, sunteți ușor rigizi, să spunem, în abordarea lucrurilor în relația cu copiii, în relația voastră de iubire. Este o lună de eliberare, pentru că se schimbă energia. Puteți aplana niște conflicte și veți avea niște oportunități să depășiți provocările din viața voastră. Pluto va putea face posibilă această energie. Vorbim despre inele și despre casa a doua, despre bani, colaborări noi, contracte noi la nivel de afacere, de muncă, discuții despre noi oportunități de serviciu. Vorbim despre faptul că mă regăsesc în grupuri de oameni care sunt la fel ca mine, deci atenție la cum sunteți pentru că aia veți atrage, este bine să fiți cea mai bună versiune a voastră în această lună, despre a mă logodi, despre a trece la următoarea etapă în relația mea de iubire
Și aici vorbim despre o declarație, despre un contract pe care îl pot semna, despre a opune o rezistență în casa a 10-a, despre a mă ridica în picioare atunci când sunt constrâns într-o anumită direcție sau alta, despre adevărul meu care mă eliberează. Deci este o lună în care voi puteți să provocați statusul quo. Nu tot ceea ce până acum a fost implementat sau dacă lucrurile au mers într-o oarecare măsură, într-o anumită direcție până acum, înseamnă și că este universal valabil sau că nu putem schimba ceva în viețile noastre. Din contră, este o foarte bună ocazie acum și o lună extraordinară pentru a schimba tot ceea ce este disfuncțional sau vă aduce stres, mai ales la nivel de relație de iubire. Dacă cineva vrea foarte multă atenție sau s-a purtat arogant, narcisist cu voi, este o lună în care puteți spune stop. La nivel de relație avem un 8 de monede, la nivel de plan material avem turnul, și la nivel de stare emoțională avem îndrăgostiții. La nivel de relație 8 de monede, lucrez la mine însumi sau însămi. Mă gândesc prin energia peștilor din casa 11 alături de cine îmi pot clădi eu un viitor, cineva care să mă iubească necondiționat, să nu mă constrângă, să nu-mi reprime elanul și avântul și să nu vrea să mă transform de dragul său. Vorbim despre cineva care mă acceptă exact așa cum sunt. Fie că sunteți singuri în relații sau despărțiți, aici succesul în toate aceste direcții vine din faptul că cei de lângă voi vă acceptă așa cum sunteți. Voi nu trebuie decât să fiți cea mai bună versiune a voastră din fiecare moment prezent. Cineva aici depune un efort, uite, investesc în lucrurile pe care eu le am de făcut și în oglindă vine cineva care îmi reflectă rezultate, îmi reflectă ceea ce eu îmi doresc. Ne potrivim. Este o lună în care mă potrivesc cu cineva și în care pot trece la o nouă etapă în relația mea. Ies din regrete, ies din această sferă de control și de traumă în această lună. Este o energie foarte bună pentru că vărsătorului nu-i plac dramele, traumele și chestiunile de genul acesta, ba din contră le respinge și mă pot vindeca, mă pot desprinde de tot ce a fost toxic și în altul preot. Mă pot pune pe picioarele mele în relație, fie că sunt într-o relație deja stabilă, fie că sunt singur sau separat, mă pun pe picioarele mele, înțeleg niște lucruri anume și nu mai intru în conflict cu ceilalți, dar nici ceilalți cu mine. Este o lună în care și partenerul meu îmi arată semne că lucrurile merg către direcția cea bună. Pentru voi, cei din Zodia Taur, în relațiile voastre este o lună prin care să ajungeți la concluzii foarte înțelepte, unde se fac jocuri de putere, să renunțați la niște obsesii, este o energie sexuală acolo, să încheiați capitole care trebuiau încheiate de foarte mult timp, feluri de a fi sau să ajungeți în sfârșit într-o relație stabilă cu cineva, vă mutați din casa 5-a în a 7-a, vă căsătoriți sau vă mutați împreună cel puțin. La nivel de plan material avem turnul prin acea energie din casa a 10-a, unde Pluto, evident, atinge. Ceva se schimbă la nivel de profesie sau pot apărea niște situații de criză care vă ajută pe voi să vă schimbați punctul de vedere, modalitatea în care gândiți, să vă gândiți mai amplu, mai înțelept la lucruri până acum. 6 de monede vorbește despre a fi în serviciul celorlalți și a fi mulțumit cu ceea ce primesc. În această lună s-ar putea să vă doriți mai mult și să puteți obține, dar printr-o formă foarte unică de a gândi. Uite, și să puteți obține ceva din ceea ce vă doriți voi la locul de muncă, în profesia voastră, se schimbă. S-ar putea unii dintre voi să vă doriți un alt nume de familie, să doriți să vă căsătoriți și acest lucru să vină ca un șoc când se produce luna nouă care face quadratură cu Uranus. Vine ca o surpriză. Luna, elimin fricile, mi-a apărut în poziție întoarsă. Mă eliberez de frică. Deci toate aceste lucruri pot apărea pe intervalul de lună nouă, lună plină, din Vărsător și din Fecioară, care fix despre asta vorbesc. Mă eliberez de a face lucrurile în mod tradițional sau de a ști eu că totul se întâmplă pas cu pas. La locul de muncă pot apărea situații care să mă scoată din zona de confort, dar pe care odată ce le închei, nu va mai fi vreodată frică de același lucru. Depășesc
închei niște provocări, niște conflicte aici care mă ajută să trec peste. Pe de altă parte, este o modalitate de a-mi ține cheltuielile în frâu. Învăț să mă gândesc la viitorul meu și poate să-mi fac niște rezerve. Iar în zona emoțională avem îndrăgostiții, o stare de echilibru. Voi putea, indiferent de ce se întâmplă în luna februarie, să trec peste absolut orice. 3 de monede. Dacă găsesc ajutor, am o provocare, cer ajutor, vreau să fac ceva, am nevoie de un parteneriat, cer ajutorul sau să fiu atent că echilibrul meu emoțional poate fi atins sau atacat de exteriorul meu, la locul de muncă, cineva să mă atace. Pe de altă parte, este rutina voastră în care dacă faceți alegeri fericite în această lună, vă veți simți foarte bine. Veți fi foarte bine la nivel emoțional, veți fi împliniți și veți avea acces la iubire. Ia uite, împărăteasa și la bani. Unii dintre voi puteți obține niște bonusuri, încasări mai mari sau vă pot ieși lucrurile în așa fel încât să ajungeți la împlinire. Venus, împărăteasa, vine cu abundență, atrag magnetic relația pe care mi-o doresc, contractul de muncă, evit niște provocări, niște cheltuieli, o stare de sănătate, mă vindec, ceva ce poate m-a speriat, acum mă detașez, mă eliberez, scap de o situație. Și aici avem Fecioara, luna plină. Din casa voastră a 5-a, ai voștri copii au parte de o reușită, veți face ceva ce are legătură cu ai voștri copii, voi într-o poziție de autoritate în legătură cu copiii voștri, aveți de lucrat la o anume situație, copiii voștri vă reflectă ceva care are legătură cu copilul vostru interior. Sau trecem la următoarea etapă în relația noastră de iubire, ne așezăm la casa noastră, norii care se îndepărtează și vedem soarele, armonia. Mercur din Vărsător vă arată calea și apoi din Pești către un viitor mai bun, către modalitatea prin care voi să găsiți soluții la toate provocările voastre și să nu mai fiți neînțeleși. Să luăm și niște talismane. Uite, vă treziți, ar putea unii dintre voi în mijlocul unor conflicte în această lună, dar pe care le veți elimina. Veți avea puterea să echilibrați balanța. S-ar putea să fie vorba despre niște bani aici pe care să-i cereți sau să-i dați, dar odată ce îi dați și scăpați. Vorbim aici despre copilul vostru interior și despre conștientizarea unor lucruri din copilăria voastră care acum vă vor ajuta să pășiți mai ușor în viitor, fără bagaj emoțional. Avem aici noroc, voi sunteți un semn norocos, un semn al prosperității, dar de care sunteți direct responsabili, pentru că nu ne pică nimic din cer, voi aveți capacitatea de a multiplica. Vorbim aici despre socotel care ne dau bine sau despre un nou capitol, o nouă pagină, o nouă experiență, un nou serviciu, o nouă relație sau o nouă etapă. Uite, ceva ce acum se leagă, dar este ceva spiritual, o conștientizare. Vorbim despre un rezultat afirmativ, pozitiv, despre niște bani care vin către voi, despre o promovare, dacă este cazul. Vorbim despre calcule care, după cum spuneam, ne dau bine, sunt exacte, ieșiți dintr-o provocare la nivel financiar. Vorbim aici despre o persoană care vă iubește sau care, atenție, s-ar putea să se joace cu voi, să fie așa un fel de joc erotic, sexual și voi să vedeți în această lună dacă cu adevărat vă iubiți sau este doar acea obsesie, pentru că Venus cu Pluto face chestia asta și este o falsă idee despre iubire. Este o conștientizare puternică și potențialul de a fi ajutați, potențialul de a avea clarvedere, de a anticipa, de a fi cu un pas înaintea viitorului care se poate manifesta. Aveți acest dar, această capacitate în această lună de a anticipa lucrurile care se pot întâmpla pentru a le putea preveni sau corecta. Vă mulțumesc tuturor!